Du. Hai. Tati, e de la duc? Du. Hai, că... Deci, fii atent, vreau să vedem și noi cum se aude, da? Hai, cânti. De mare. Hai, ascultă doar tu. A, vrei să dau mare să vezi? Da. Îți doresc o ție, ce Românie. Tata, e cu două dulce Românie? Da, mă, cântă tu acolo, da. Țara mea de glor, cele nervoase arma cu cutie. Uită-te și tu. Mă uit, da. Mare. Ce? Hai, bine, bă, că dacă mă uit la tine te rușinezi, uită-te acolo, hai. Raiul cupești megalu Tata zice dacă fiți mândri. Da. Talânresc Deși moare valu dulce Românie, asta le nutresc. Nu asta le nutresc, asta ți-o doresc. Dulce Românie, nora mireasă, mama cu or. Mama cu dor. Mama cu amor. Hai, mă, zi. Mai în frățierie, zile zorii, Vino cu rișiorie, utarie, frele românesc, chis de vitejie, faimă și tărie și mândrie. Dulce Românie, asta ce-o doresc. Spune după mine, cum te cheamă? Nica Emanuel Victor. Și câți ani ai? 4 ani. 4 ani. Și ce ai cântat acum? O poezie. O poezie. Scrisă de cine? De tati. De mine? Da. Nu cred, ia mai gândește-te puțin. Ba da, de tati. De Mihai Eminescu. De Mihai Eminescu. Cine e Mihai Eminescu? Un băiat. Care ce face? Scrie poezii. Da? Da. Bravo! Și? Atâta? Și îmi place mie poeziile. Lui? Poeziile care le scrie
El îmi place. Bravo. Și îmi place să învăț. Da? Ia, mai zi o poezie. Mai știi sau nu? Mai știu, dar... Tată, Ei. mai vrei să dai drumul la un cântec? Pe ăla care îl vroiam eu.